O echipă agresivă. Corinu, asta e a voastră? Foarte agresivă. Îți doresc. Mai iau strigul ăsta de celebare. Nu, tu plec de acum, că beau copilul, că nu e sigur. Tatu, voi te jucați. Așa am pierdut. Melita m-a spus că tu sunt de implicare. Andrei, eu sunt aici și vorbesc cu Andrei. Se pare că îi spun un lucru interesant. Așa într-o. Dacă ne vorbim la sfârșit, noi avem atitudinea necesară, mai ales cu reproșul. Mai ales cu reproșul. Alex, vrei la mijloc? Schimb Alex atunci, rămâi cu Alex la mijloc. Alex, juca și acolo, da și gras, că nu ești mulțumit. Așa zice și meciului, se pare că greșește el, se pare că greșește el, lui că greșește ăla, dar toți au greșit în egală măsură. Și el am intrat în jocul lor și apoi Ia Mărine, offside-ul la jumate. 25. Da. Bă, cum arbitrezi, că de-aia nu dă dui pas. Aha. Hai, care începe? Hai, nu are importanță. Și schimb la Toma! Rămâi! Cărucerul rămâi cu Toma! Adi, du-te pe respingere! Mai sus, Adi! Toma intră în marcaj! Mai sus, Tomiță! Hai mai sus, tu, Adi! Atent, David, mai bine puțin, hai! Ianis, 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 Ianis! Toma ia în marcaj! Mișcăm! Intră pe cadrul porții, Robert, Anto! Lungu, Ianis! Mișcă! Acum atați, Ianis. Când dă el mingea asta. Pe cadrul porții, Cristi! Noi dăm! Nu-i nimic! El atrage fața la joc și rămânem acolo! Atent, atent! Mai sus! Căru intră în marcă, mută în stânga, Căru! Atent! Atent! Nu iasă de acolo! Ține de ea puțin! Scoți ceva! Atâta, Ianis. Cal! Toma, marcăși, cărucerul mai jos! Ia-l în piept, Toma! Cărucerul mai jos! Cărul sub el! Hai, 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 reacție! Vrește s-a lovit copilul. Ianis.
Ianis, Anton! Nu-i nimic, mai atent puțin, hai! ce încerci să mai centrezi acum? Acopere mingea și nu raportul. Căru! Acolo puțin în zona centrală, sub Antonio, stânga ta! Și mișcăm când fluieră, da? Adi, ce-am făcut ieri? Cristi! Plec și plec, da? Toma! Atenție pe mișcarea lor, cum pleacă! Deci acolo îi pleci aici la Antonin. Mitri gaură, uite Cioabă! Plecă Cioabă! Mută! Uite Ianis. Plecă Cioabă! Anton! Anton! Marcaj! Hai Anton, dă mâna copilul. A fluierat, ce-i treaba ta? Avem arbitrii! Duca, cum ești fundal și stângă, ia la fugă de aici. Ianis, du-te sus! Robert, te aduc și mie vreau tu pe care eu marcaj, unul acolo, Căruceru! Cristi puțin mai jos, blocăm pasa laterală, Cristi! Bravo, atent într-o dungă! Hai, Ianis! Pune mână! Haide! Nu-i nimic! Ovițel! Stângul acolo! Ianis! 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 Și ce mă, că vreau să pas? Să-mi și-o duc am. Ia 22! Ia 22! Schimbați-o la duel! Care, doi! Voi drag! Voi drag! Ieși! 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 Ține linia, Cioabă! Haide, reacție! Hai Cioabă, La hai Cioabă! minge! Pe minge! Duo! Da! Direct! Bravo, nu-i nimic! Rămâi Adi puțin mai sus, Tomița puțin stângă! Poți acolo pe Cioabă! Coboară, i-ai loc cu Cristi! Pas! Cristi! Cioabă liber! Vreau, Toma! Vreau cu omul în piept! Da? Ia-l în piept, te spusei! Căruceru, rămâi sub el! Noi dăm! Ține, ieși, dă-i-o! No! Haide, Cioabă! Coboară puțin, Toma! Bravo! Bravo, Cioabă! Ia jocul, Robert! Adi! Păi nu mai împierzi acolo! Cristi! Ianis! Iubit! Iubit! Respiră, rămâi mai sus! Anton, vină în zona 22-ului, acolo, Cărucerul stânga ta! Cărucerul stânga ta, om! Băi! De ce ajunge mingea la el? Scoate-o la tușe! Reacție, Căruceru! Haide! Coboară Ianis! Hai, Dragoș, haide! Ha, și plec! Nu-i nimic, du-te mie! Da, ține de ea, pleacă Căruceru! Ține de ea, nu e. Bravo! Dublă, dă-i-o! Dă-i-o, bă, aici! Dă-i-o aici! Căru, dă-i-o, tată, că era cu fața! Haide! Pleacă Cristi! Fața la tine, unul, intră Antonio! Ianis, vezi că intri în care nu se rege. Ce nu mă nu, e. Uite de băt! Da, vreau să mă uit, uite, păi pozi! Scoate-o la tușe! Capitan, exact! Direct! E, Căru! Am venit, pune mâna! Capitan,
Căru! Și ai cu purta. Adi, Adi! Ăla, Toma, haide, dă-o! Rămâi tu, rămâi, Robert! Dă-o dublă! Hai departe, gaură! Pută! Bravo! Aol! Robert! Bine! Este stângat! Robert! Atent, Robert! Trece locul la Antonio acolo! Antonio aici! Da, Gabriel, haide! Atent, noi dăm! Ia și minge, Cristi! Și... Are! Haide, Cioabă! Te arăt, Cioabă! Cine de ea? Pe Cristi direct de viu. Haide, Anto! Nu mai băga de unde vine! Ia-i-o, bă! Bravo! Vino Toma din spate! Scoate-o pe Anto direct! Nu-i nimic, bravo! Anto, fii pregătit, ai stat pe călcâie, fii pregătit! Da, Toma, coboară, Adi! Da! Dă-o și bate repede, Robert! Joacă Toma de acolo! Domnul arbitru, din spate avem voie, din față nu! Din spate avem voie să batem! Dacă mergem pe portă, Ianis, urcă pe lângă. Și urmărește acolo. Corect, a cerut la Fluier! La Fluier, atenție, doar la Fluier execuți! Dragoș, treci lângă el. Nu execuți înainte! Ianis, Continuăm, urmărim Cioabă! Cristi, mișcă! Dragoș, trebuie să le atingă. Haide. Poate! Iani, aoleu! păi vă invitați unul pe altul. Deschide. Ianis, David, unul atacă și scoate pentru celălalt. Ianis, Hai, nu-i nimic, du-te acolo. Atenție, Adi! Vezi aici, Ianis. Fără faul! Du-te în el, unul! auzi și Ianis. Păi da, dar el n-are de unde să te vadă, că e cu spatele, tu ești cu fața. Strigi la el, vorbești cu el. Am văzut că ai arătat fluierul, de aia. Scuze. Momentul în care arăți e normal să păstrezi aia. Eu le-am cerut să se execute repede, de aia. Haide! Ținem de ea. Și, mută! Deschide, Robert, mai mult! Din prima, din prima! Bravo. Anto, intră! Cine vine din spate, Căruceanu, blocăm! Pas la Adi! Adi! Intră cu ea! Guerrero, hai! E Cristi! Pasă înapoi! Fără faul! Hai acolo. Du-te! Hai, Adi! Coboară! Cristi! Ce? Protejează! Ce, Cristi?
Hai! E minutul 10. Cea mai mic. Mituca! Vreau cafea? Și dacă de poți să vin pe ăsta mare, Și ăla, Ianis! Hai, Ianis, strânge, strânge, Ianis! Da! Deviază tușe sau prin căruciorul, da! Da, orientează! Da, mai departe! Bine, Gabi! Foarte bine, Ianis, hai, Anton! se nu te pică să fie. Gabi, Alex! Mută-l, Adi, intră, șoamă! Hai, Toma, mai sus! Ușor! Toma, bate, urcă, Adi! Și așa au cumplit așa. Adi, Adiță! Toma! Toma! Așteaptă, Toma! Adi, bate tu, urcă, Toma! Adi, coboară stânga tu! Aoleu! Cristi, deviem unde trebuie! Hai, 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 hai! Hai în centru, cărul, hai în Du-te! centru. Rămâi, Toma! Atenție, nu mai întoarce! Singur pune! Du-te, Ianis! Du-te, Ianis! Coboară, cărul! Ianis, atent! Dă minge afară, dă minge afară. Dă-o afară! Dă-o afară! Nu mai duceți cu spre acum, dacă e deja atacat. Ianis, tu pe cel, capul poți, n-ai treaba acolo. Ăla vine în tine, chiar dacă trece de ei, tot în tine vine. Vreau să ajung în banda alaltă și e șoabă, vino, Anton! Da. Schimbă partea! Omița, ai cerut-o, ți-a dat-o perfect! Coboară, Anton, tu! David, atât, respină, David. Hai, Bitic! Bravo! Du-te, coboară! Hai, Dragoș, pune picior la mine! Hai! Și, mută! Ieși, Ianis, ieși. Hit! Avem arbitru, te rog, Toma! Du-te aici, Dragoș, bate Nichi! Nu văd eu mai bine de aici decât el de acolo, n-am cum. Acum nu bate! Da, preot, hai că dau un ring acum! Bine! Bravo, Iari! Dami, în față! Bună jos, bună jos! Vino în față, Da, David. adversari! Haide, haide, Cristi! Cristi, mai poți? Păi dacă mai poți! Vine mingea spre tine! Calm, calm. Bă, nu mai scăpați, bă, de minge. Mituca! Hai, Toma! Bravo. Intră, Toma! Adi! Hai, Cristi! Toma, intră pe cadrul porții! Șut! Șut! Bravo, Direct! bă. Haide, haide! Iar nu aveam vârf! Hai, Dragoș! Băi, Cristi! Tu stai în afara careului! Creează poziție la mijloc! Uite om acolo, Alex! Bravo, bate Mati! Bravo, hai Bitic! Nichi! Bravo Bitic, foarte bine, caută poziție, bravo Iani! Iani! Robert, puțin mai jos. Iani! Robert! Atât! Nichi! Hai să Haide! se doare la ei. Bravo, Adi! Toma! Alex! Haide, Toma, mai sus acum! Mișcați! Noi, noi! Duca! Hai, Cornel! Pe ce faceți? Mută pe Anto! Întoarce-te! Rupe ritmul acolo! Hai, Ciodi! Bravo, bravo, Cioabă! Bravo, Cioabă. Mă duc cu stângul, Anton! Bravo!
Du-te în el! Hai, Anis, aici. Hai, Anis! Și cine vine la primire? Schimbă căruț. Nu pierd! Da! Da, dă-o! Nu-i dă, Toma! Bună, Ianis! Bravo, Ianis! Haide, Anto, haide, Anto, haide, Cristi! Dă-o! Toma! Hai, Cristi, tu mâncași? Haide, cu capul! Fără faul! E inutil acolo! Haide, Anis, Anto. Haide, calcă lucrurile jos! Bravo! Du-te strâns, Ianis! Du-te strâns, Ianis! Hai, Cristi! Gata, Cioabă, gata. Bă, gata, mă, ce ai? Hai, adică ține linia! Căruțelul, du-te în centru! Vezi că ți-a dat. Ia-i arbitru, vede eu, unde să ții tu? Vino unul marcaj, v-am spus! Nu, simplu, simplu, simplu! Bravo! Haide, băi! Spune-i de Da, intră în posesie. Hai, Anis, dă-i-o, la picior. Antonio. Antonio, mai repede stânga! Du-te, Robert, mai în spate, mai jos! Dă-o și pleacă! Dă-o și pleacă unde trebuie! Haide, Ali! Coboară puțin, Robert! Cărul centru! Cărul centru! Haide, David! Bravo, David! Pas! Pas! Fără faul! Fără faul! Fără faul! Hai, mă, la minge! Hai, Toma! Băi, Cristi. Vreau să-l câștigi un duel, Toma! Ești departe de om de fiecare dată! Rămâi sus! Dean! Du-te sus! Dă-i-o pe lângă tine, Denis! Dă-i-o mai repede, că nu vine omul! Tu ești, Ali! Rămâi, Robert! Toți mai repede, bravo! Mută! Dă-i-o, pleacă. Da, Bravo, pleacă! băi. Intră, gaură! Fata, nu, de ce o lasă treacă? Bravo, Antonio! Nu-i nimic, David. Dai mai atent, David! Intră în minge, David! David, intră în minte și ia-o. Da, tot! Și! Aoleu! Ușor! Hai, Caru! Bravo! Cristi! Dă-o! Te întorci! Unde? Coboară! Calme, Anisile de ea! Ești la tușe! Calm. Cristi, lung de linie, Cristi. Hai, Caru, reacție! Coboară! Centru! Simplu! Simplu! Centru, n-avem centru acolo! Plecantă pe gaură! Toma, nu mai sări! Pune piciorul, nu mai sări! Prima! Bravo! Repede, bravo, foarte bine! Luca la loc, la loc! Hai, Anis, bate. Dragoș, mai interior, Dragoș! Hai, Antonio, acolo, pe niște. Pleacă, Pleacă, Cioapă! Ușor. Scoate pasa Bravo, acolo! Anto. Joacă, bă! Unde Hai, trebuie? Anis. Ușor, ușor, ușor. Deviază în centru! Hai, bă, Cristi, bă, lasă schemele, băi! Dă-mă cu latul, băi! Calme. Foarte bine încercat, bravo, bine încercat! Mai dă Robert! Singur Cioabă. Ia jocul, Robert! Intră! Ruterie, bravo! Noi, Caru! Ianis, pune Din prima! Bravo, bravo. Bravo, Cristi. înainte să fac preluare, mă pune în fața lui. Deștept. Hai, unul marcaj, Adi! Caru, rămâi! Ianis! Mărește! Atent, Ianis, noi dăm! Hai, Anis. La loc, fața la joc! Deschide, nu mă ascunde-ți mingea! Este bine, Luca!
Odiței! Coboară, Anton! Pas! Pas! Nu deschide Ani. Nu înapoi! Dar nu dribla acolo, că te omăr! Bravo, Cărucel! Haide, Adi, haide! Mută! Mută, bă, dai continuitate la joc! Pe poziție viitoare mingea, prima mai de minge. Dă-o prin Robert și pleacă! Pe nu mai dribleam acolo, dă drumul la minge! Pleacă, Cristi, la locul tău! Da, ia, da, dă-i-o! Da! Hai, Toma, intră pe bara lungă! Pe colțul lung! Intră! Anton, atacă acolo! Da, și desfă Ianis, vină la loc! Hai, fi soluție de pas! Căruceanu, Anton! Anton! Dă-i-o, bă, la picior, bă! Coboară acum, Căru! Dublaj! Joacă, bă, pe la fluier! Haide, bă, Tomi, bă, bă! Asta acolo! Iară ți-a fața, băi, Cristi! Iară! Omă lung, Ianis! Ianis! Hop, hop! Nu mai merge! Rămâi, Robert! Bă, rămâi acolo! Da! Găru! Și cioabă! Cristi, cioabă, hai! No! N-are nimic, n-are nimic. Dă-i-o! Găru, dă-i-o mai în margine, că l-o mult nu poate ajung acolo. Respiră, Cristi! Hai, Căru, hai, Căru! Du-te! Băi, ultima decizie, băi, copii! E păcat că e munca voastră, voi vă bateți joc de ea! No, de ce mai stai, mă, că ești jos? Hai, respiră, vii la loc! Haideți aici, copii! Dai mingea în margine, nu mai ajungă la ea. De ce nu întorci și schimbi partea? Ia găsire de el. E păcat, ați ajuns în fața porții de 10 ori. E păcat că acolo nu vreți să o băgați în poartă. Ce treaba și cu albitru? Ce nu trebuie să fie albitru? Ce nu trebuie să fie albitru? Deci ascultă-mă încă o dată, deci ne țineți ce spun. Tăticu, pentru el nu câștigă așa, unul singur. Du-te, tată. Băi, luară mapa aici, tu unde o ai? Du-te, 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 că e acolo. Vezi că geaca e aici? Vezi că luară în gecile de pe bancă. Что ce, da? Дай как-то, да? Ana, care e hai, ia unde acolo, pune-le acolo, hai. Vedeți că trebuie să munciți mai mult. Patru ori, am spus, fața, am spus, să dăm la patru, să împingem în patru. Și cu partea goală, am spus, ce jos. De ce nu dai cu stângul acolo, cu titulat? Nu văd că e alimentare, văd că e pur, alimentare înseamnă să mă duc în alunecare. Și înainte de exact în momentul în care mingea a bătut pământ, dacă se vede. Deci tu, deci încă o dată, atacă mingea, deci nu mai lăsa să cadă, că te sare, de nu e rău, dar ai țopăit de băieți, Denis nu te șef, încă o dată. Dar dacă țopăie mingea, am lucrat asta, dacă s-a țopăit, Denis, de mingea 40 de metri, du-te în ea și nu mai lăsa să cadă. Dacă scade, de un dâmb, un ăla, puteți să viață, nu mai zice.
Toți rămâneți așa de obțin. Denis, Denis! Aici, bă! Nu! Mergi la acolo! Denis! Și mingea e la altă unde e? Denis, du-te! E una. Nu, una e la pin. Pe una la pitbull și ai la altă selecție. Una e în poartă. Una e în poartă acolo. Claudiu, dar pătrarul lor nu face parte din joc. La faza de nu-i problemă, asta e simplu. Dar uite, când e greșeală, e greșeală, toată lumea. Asta e, ce vezi? Se întâmplă, se poate întâmpla oricum. Deci nu pot să. Deci ăla mi-și arătă cu mâna. Schimbăm, Denis! Haide! Gata! Denis, începe jocul, vreau mai viu! Da, foarte bine acolo, bravo, Gabi! Ce trebuie să stai aștepți dacă ai Hai, altul începe! Hai, două bună, da! Rămâi, Robert, mai în spate, pe volta! Foarte bine, bravo! Hai aproape! Și mai departe, uite-l! Dreapta Adi! Dreapta Adi! Anton, una! Hai, Dragoș! Dă-o! Bravo! Asta așa, așa ai luat decizia, bravo! Adi, urcă aici ca să primești la Antoniu, urcă. Anton, e păcat! Urcă, da. Anti, era liber Adi. Liber era Adi. Nu te mai întoarce de unde vine mingea, o ți-am mai spus. De 1000 de ori. Ce faci? Faci avantaje, coboară, Caro! Noi dăm, ține de ea! Ne luăm, protejăm Anto acolo! Hai, Anto, hai! Și mai departe! Adi! Pune-o jos, Cristi, intră în minge! Fără faul! E a noastră! Nu cade, Robert, pune-o jos! Vrei copile! Joacă tușă, bravo, Ianis! Robert! Robert! Ce vorbi? Bă, ce vorbi eu cu tine, bă? Nu mai comenta! Hai, mingea pe dreptul și oprit! Pe stângul și oprit pe dreptul! Ieși! Minge, Cristi! Bravo, Luca! Alex! Pută pe Toma! Bravo cu noi! Ca! Hai lungă, Ianis, hai lungă! Așează-l, Adi! Hai, Adi, atacă, Adi! Hai, Ianis, bravo! Hai, Ianis! Pută! Bravo! Ce număr? Mă, nu! Dali, vino mai cu ea! Hai, Alex! Hai aici! Vino în fața lui! Joacă Ponea! Mai tare! Ianis, pregătit, Ianis! Mai tare! Hai, Pitin! Bravo, Ianis! Pușe! Haide, Ianis, dă la mingea! Pută pe Adi! Bravo, Alex! Mam! Du-te! Triplează, Alex! Atacă mingea, Robert! Tușă la Toma mai repede! Din preluare, Toma! Luca!
Toma, pune picior pe la dracu în față și protejează. Bravo, Micu! Pasa! Ești de Cipru! Ieși! Hai, Dali! Haide! Hai sus, Dean! Rămâi Robert deschis cu spatele la poartă! Dean! La fiecare minge în spatele tău! Haide, Anton, caută mingea! Caută, intră, Anton, pe respoi! Doamne! Vedeți că nu se strânge, nu se strânge. Alergăți, nu este ce alergăți. A primit Bona! Da, Antonio, da, Antonio! Odată cade! Ține de ea! Pas! Și fă-o! Cine vine la ajutor? Cine vine la sprijin? Bravo, bravo! Și în ajutor! Alex, deschide, Alex! Deschide, Alex! Mai mult! Mai mult! Joacă, Alex! Aici, Alex! Plecă, Alex! Joacă! Plec, Alex! Alex, au luat, au luat! Hai, Tomiță! Intră cu șut! Direct! Încă o dată! Anton, șmecher erai dacă dădeai cu... Cine? De ce mai fac preluare acolo? Luca! Luca pe el! Bravo, Căru! Mai jos, Robert! Băi, Robert, dacă te mai depășești o dată mingea, te omor! Bravo, Sturoi! Deci, Robert! Bravo, Luca! Foarte bine! Robert! Te scot afară! Vezi că început să devii nervos, te scot afară! Gura, avem gura! La loc, fața la joc! Dă mâna cu el, Antonio. Robert, ia un pic adâncime. Ia puțin adâncimetate, să nu se bată lung. Așa, adică mai strâns că n-ai om aici. Toma marcaj aici, Antonio Cărucero! Mai aici. Așa. Păi stai în zona omului, nu unde vrei tu. Într-o dungă, Cărucero. Uite, Cărucero, într-o dungă, te băga sub minge. Bravo, Adi. Viteză maximă, Antonio! Toma, cere, băi! Da, David! Da, David, intră! Cipru! Bravo, Ianis! Da, nu-i rău, nu-i rău, ai încercat. Hai, Antonio. La tine ajunge, Antonio, uite. Uite, Antonio, dacă ai reacție. Calmă. Ține de ea. Bravo! Stângă! Colțul lung! Adi, de ce nu scoți, mă, direct lui Toma la margine și mai dai lui Antonio? Ca să mai facă o pasă. Toma! Hai! Hai, Debe! Nu cred! Nu se... Hai, hai, gata, s-a terminat faza, gata! Plângeți înainte, dacă vreți!
Mă vine simte că-i dai gol acum. Pune josul cu noi! Alex! Bravo! Uite și eu. Da, Antonio! Așează-i-o mai repede! Băi, Cristi, dă-o, bă, tată, de acolo, că-i păcat, băi! Hai, dă-o! Da, Iani! Hai, Mării, băteți! Robert! Înțelege, coboară mai mult acolo, să fii soluție de pas! Dar eu intim atacant. Ha? Dai gol. Era faul! Pas! Accelerează din pas acolo! Ieși în el! Dă-o! Du-te, gaură, Toma! Ia-i fața prin alergare! Bravo, Antonio! Bine, copii! Ce bine i-a dat! Hai, Florian! Mai în Mai spate! în spate, la galbenă! Coboară, Robert! Coboară la loc! Căru, puțin stângă! Așa! Dacă viți atent la cealaltă. Pas! Intră! Capul sus! N-are cu cine! Anto, te-ai pitulat după om, Antonio, în loc să puțin din spate Calm, liber. calm, calm. Anto, trebuia să vii aici în gaură. Trebuia să vii aici să primești. Tot cu el! Tușe! Ia-l! Ia-ți elan și lung de linie! Ia-ți elan! Toma, fața la tușe! Hai, mă, bate! Fața la tușe, Toma! Deviază pe spate! Haide! Pune jos! Reluarea mamii ei! Haide, Cristi! Pute! Toma, să nu intri în orsă! Toma, nu intra în orsă! Haide! Ia-i fața Stai lui! cu capul rotă, cu steza! Pune jos! Întoarce-te! Protejează! Lasă! Și! Lasă! Ia-ți loc cu Căru! Hai mai sus, Căru! Cristi! Pur acolo că nu vă zic, mă ia față să ce mire ce Da, bă! Cristi! Intră pe linie cu portar! Intră pe linie, Toma! Intră pe linie cu portar! Haide, haide! Da-mă, Robert, că e gaură acolo, bă! Hai la loc, Robert, cu fața ta, hai! Iani, stai mai repede, Iani, acolo! Robert, te rog, mai repede! Mare! Robert, ai 3 secunde! Așteaptă! Hai, fă-i schimbare, Neamărine! Cristi, eu o digrește de puțin. Corine, dăm drumul la minge, da? Corin, odată, până la doua te-am scos. Ține de ea. Hai, Antonio, intră în tușă, Anton! Tot tu, Toma, fără faul! Ia jos, dă-o! Simplu, Robert, bravo! Bravo, Robert! Anton, 1-2! Aoleu, Tonică!
Dau și plec, nu-i nimic, gata, nu-i Ei, ai nimic. dat-o, mă, dar doar te-ai mulțumit să o dai, atât. N-ai plecat, Hai pleca mai departe. n-ai plecat. Aia spune. Ioniță 1-2, hai înseamnă 1-2, dau și plec. Hai, atent, nu aruncă lung, Căru! Robert, mai jos! Căru, ce-a luminat zona de centru! Lângă om acolo! Robert, chiar te bați sub minge! Bravo! Da! Hită cu centru! În prima mă! Hai! Mamă, dacă îi ține acum, dacă îi ține acum, Da, Florin, nu mă întorc cu spatele la minge! A fost mâna! Nu mai dăm în minge! Te rog, Anto! Dă mâna copilul acolo! Hai! Căru! Triunghiul acolo vreau, da! Robert, mai linie, da? Soabă! Așa! Ia-ți Medi, te rog! Hai, Cărule! Dă-o! Schimbă, hai. Dă-o! Hai, Adi. Avansează! Anto! Blocăm! Antonio! Mai repede! Băgare pe toți. Haide! Simplu! Hai, Florine! Bravo, Luis. Bate-l pentru minge, Toma. Hai, Toma, hai. Da, Tomici, plec. Bate ceva! Cine vine la ajutor? Nimeni! Bravo, Toma, bravo! Direct! Stângul acolo, intră în minge. Pas! Calm! Intră! No. Bine, Florine, cadrul porții! Coboară, Anton! Mai jos, Robert, așa, Robert! Uite, la tine vine! Simplu! Robert! Du-te, Ianis! Dublaj și centru ca... Antonio! 30 e al tău! Copile! Păi tocmai acum faza defensivă care eu, te rog! Respiră! Bravo, calm, bate Adi, pleacă de aici! Toma, fața la tușe, pusă. Vino aici cu fața la tușe. Anto, intră cioabă. Poți să arunci lung. Haide! Toma, dormi! Stii, pe de unde? Dar cine vine mingea? Vei, nu mai tot comenta. Toma, vezi că stai imediat aici. Ce tot ai de comentat? Deviază pe mai departe, Adi. Adi! Nu-i nimic! Gata! Mai jos, Anton. Fără faul! Duel, noi câștigăm! Haide, coboare! Blocăm! Calm! Bă, în toți trei care am fost în mașină și pe pantalon era ceva, bă, poate era ciocolată de fi. Haide, David! Calm! David, urcă, David! Urcă tu! Robert, atent! Bă, fire Adi, mai strâns puțin că te centru. Bă, lăsă prostă! Toma, atent, rămâi așa, stai să vedem unde se duce. Calm, Tomiță, rămâi aici. Bă, în mașină la mașină ăsta. Fix! Toma, rămâi la spatele lui, să nu te vadă, te rog. Nu-l mâncăm! Îmi vine mie. Hai, Adi, Hai, Adi, strânge mai acolo, sus. Adi! Adi, Strânge gaura aia acolo dacă acolo. urcă călul. Gaura aia acolo, când Adi. Na, joacă! La loc, Ianis! Oh, piciorul sus, mă! Coboară!
Simplu! Claudiu, păi ridică piciorul la cap. Îmi face freza, aia nu se vede, corect. Nu-i nimic. Joacă! Normal. Nu vedem până acolo, Claudiule. Blocăm! Om! Hei! Cărucerul! Pe unde stăm acolo, băi? Unde-i centrul pe care e terenul? Atât, Ianis! Ianis, atât! Nu mai ieși de pe cadrul părții. Robert, atent! Calm! Bravo, bravo, nu-i nimic! Reacție! Mută dreapta! Da, da, bine încerca, pune jos! Pas! Și, mai departe! Din prima, Florin! Nu pierd, ia la mână! Ia uite, ia uite, ia uite! A ieșit! A ieșit! Hai la loc, haide, Cristi! Dacă el îmi vede, poți să te știi. Dai locul așa! Blocăm, Florin! Calm! De ce? Antonio, de ce te... Încă o dată, coboară, Toma! Simplu, Adi! Simplu! Bravo, schimbare! Hai, Toriță, hai! Adi rămâi! Adi rămâi zona omului! Dar nu se joacă 30. 25. 25 îmi zise. Așa este, 25. Dă-i așa de când veni la început îi întrebai cât se joacă. Da, pentru care material. Păi dacă nu-i corect dacă așa vorbim, dacă nu-i dau, ți-i zici, lasă-i să joacă. Ia până, Așa nu se pune încă. Coboară! Bravo, Bravo, respiră și vin la loc, Robert, ax central al porții, Robert! Hai, Robert! Florine, vino aici jos cu ăsta. Atent! Noi dăm! Bravo, Denis! Dă-o! Fața, dă-o! Orientează! Plecă! Plecă, Antonio! Faul! Simplu, bravo! Muncim, Florin! Ah, haide, Florin, du-te în el! Du-te în el! Noi dăm, că nu te măsuri! Robert, iar era gata! Bravo, haide, băi! Lasă 8! Hai, Antonio, acție! Vrei să-i pasează în gaură, Antonio! Văzui, hai sus! Mamă, ce-i dă tot. Mare! Lasă să paseze! Lasă! Mare! Offside mare. Este, Hugo! Nu e, crede că e la nivelul careului. Cine, Hugo? Haide, Toma, uite, reveniți puțin, Cristi, treci în poziție centrală, central. Treci mai aici, Cristi. Hai, mă, bate-l. Hai, joacă. Dacă Cristi, Jocați centrală să treci. Nu tu, Cristi. Haide, Cristi! Simplu. Da, hai, Anton, respiră. Hai, Anton, du-te, Cristi, în centru. Nu-i bani să se Cristi, rămâi în centru! Bravo, bravo! Nu ți-a zis nimeni nimic! Nu ți-a zis nimeni nimic, dacă nu mai putem așa, așa-i corect! Atent, mai sus, Cristi, puțin! Căru, hai mai sus puțin acolo! Robert, linia toată! Haide, Toma, du-te către centru, Toma! Adi, linia! Simplu! Simplu! Încă o dată, Cristi! Nu!
Haide, Cristi! Cristi! Nu te uita la el. Băi, Cristi, te implici? Simplu, Robert! Haide, Cioabă! Dai! Nu mai fi supărat! Deci nu multă cu ea! Hop! Hop! Nu mi ești tu, mă! Când are de făcut pressing aici, o să mă fac Pușe. de portar. Da, haide, Florin! Pută! Pleacă! Da-o! Coboară com, Florin! Rămâi jos, Florin! Adi linia! Cal, cal, cal. Nu ne scot! Haide, blocăm, bravo! Din prima! Simplu! Sip! Haide, Florino! Pieră. A fost! Avem arbitru, Tomiță! Băi, Cristi. Nu suntem noi în măsură să pierăm! Florin! Florin! Aștept-l! Uite-l! Haide, Florin! N-ai atins mingea! Simplu, Adi! Te întorci și șut! Bravo! Nu mai e cum. Noi dăm! Noi dăm simplu! Calm, Toma! Calm, pas, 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 pas! Direct! Haide, Cioabă, haide! Mâna, joacă! Hai, Florin, pas! Sus, Toma! Haide, ia la mână, Cristi! Mută! Coboară! Hai, Adi! Băi, Cristi. Băi, nu i-o dai că faci contraatac! Nu ne dai acolo! Păi tu și cu 4 acolo! Dați mâna copii! Hai, dați mâna copii!